Te-ai întrebat vreodată de ce unele geamuri păstrează mai bine căldura iarna și răcoarea vara? Secretul stă în ceea ce nu poți vedea cu ochiul liber: gazele dintre foile de sticlă. În geamurile termoizolante, argonul este alegerea ideală datorită proprietăților sale. Fiind un gaz inert, incolor și inodor, acesta îmbunătățește izolarea termică fără a reacționa cu materialele din geam. Dar ce face argonul atât de special? Argonul are o conductivitate termică mult mai scăzută decât aerul, ceea ce reduce pierderile de căldură prin geam. Practic, încetinește mișcarea moleculelor de aer dintre foile de sticlă, menținând temperatura interioară mai constantă. Rezultatul? Facturi mai mici la energie și un confort termic sporit. Un alt avantaj al argonului este că reduce riscul de condens pe interiorul geamurilor, menținându-le curate și eficiente pentru mai mult timp. Dacă un gaz precum argonul ajută la izolare, atunci de ce nu se elimină complet aerul dintre foile de sticlă, creând vid? În teorie, vidul ar opri complet transferul de căldură prin convecție și conducție. În practică însă, există câteva probleme majore. În primul rând, presiunea atmosferică ar zdrobi foile de sticlă dacă acestea nu ar fi susținute de microdistanțiere. Aceste suporturi mici sunt necesare, dar afectează transparența geamului. Apoi, costul fabricării unui geam cu vid este mult mai mare decât cel al unui geam umplut cu argon. Tehnologia necesară pentru a menține un vid perfect timp de 10 de ani este complexă și scumpă. Un alt dezavantaj al vidului este izolarea fonică slabă. Un gaz precum argonul ajută la absorbția zgomotelor exterioare, în timp ce vidul nu oferă aceeași protecție. Așadar, geamurile umplute cu argon sunt soluția optimă pentru izolare termică eficientă, costuri rezonabile și confort maxim. Vidul rămâne o tehnologie promițătoare, dar este utilizat doar în aplicații speciale datorită costurilor ridicate. În egală măsură, dacă între foile de sticlă ar fi injectat cripton sau xenon, performanțele izolatoare ar crește, însă nu îndeajuns să justifice costurile foarte ridicate.